facem burger ieftin versus burger scump și credeți-mă că nu o să fie lame, pentru că burgerul scump o să-l gătim. Mamă, ce să... Tu mă omori! Acum am ajuns la Lidl, o să luăm ingredientele, dar întâi o să cumpărăm burgerul ieftin pe care nu o să-l fac, pentru că în teorie eu nu știu să gătesc deloc. Am pe cineva care o să-mi zică cum să fac. Da, vedem ce o să iasă. Și burgerul scump teoretic ar trebui să fie mai bun. Dacă mai vreți clipuri de genul, uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului pentru că vreau să ajungem la 200.000 cât mai repede, neapărat follow și pe Instagram, pentru că acolo vă țin la curent cu viața mea privată într-o oarecare măsură, cei noi pe cameră e pe Instagram sau pe TikTok. Astea fiind zise, hai să mergem să cumpărăm burgerul ieftin și după aia să-l facem pe cel scump. Astea sunt burgerii, prețul de 9 lei sau 10, nu știu. Ideea e că e teoretic 5 lei 1. De ce mai ieftin ca la Mac. Am intrat să cumpărăm și burgerii scump. Am găsit carnea asta momentan, e Angus burger, nu știu. Asta e cea mai scumpă de aici, aparent. Și o să ne mulțumim cu asta. Ne-am gândit că burgerul nostru o să aibă și bacon, așa că bine, asta ce o să ne decidem între astea și astea. Ăsta e puțin mai ieftin decât ăsta, doar că un kilogram de ăsta e mai ieftin decât un kilogram de ăsta. Deci o să luăm pe ăsta. V-am zis că nu mă prea pricep și o să urmez instrucțiunile unui prieten. O să luăm brânza asta care e scârpoasă, o să caut una care nu are atât de mult verde pe ea. Așa mic, e 9 lei, dar un kilogram este 90 de lei. Deci bă, sper să fie bun, dar arată... Nu vreau pasta verde, vreau cu... Mamă, toate au dat. Gata, tu ești. Mamă, ce urâtă e. Și nu există burger fără cheddar cheese. Îl luăm și pe ăsta. Scorul ăsta e... Am auzit că roșiile bio tari. Ăsta e scorul. Nu știu vere, dar burgerul trebuie să aibă roșii. Ăsta normal trebuie să mă oferez, dar îl punem și pe el aici. Ăsta e scorul. N-am găsit ceapă de asta mai cumpă. E 5 lei scorul asta. Merge, mamă, cred că totalul până acum e de 100 și ceva de lei. Calculați voi în comentarii și ziceți. Băieți, acum trebuie să luăm și rucola. Asta e rucola. Gata, șef. 6 lei. Am spus băieții că treaba fără maioneză nu se face, deci trebuie să luăm și maioneză. Bun, trebuie să mai căutăm pâine, nu știu unde găsim tigaia, pâine. Bă. Am de-aia normală, nu contează tigaia. Bă, mă simt ca un învățățel, eu habar n-am ce-am luat aici. Bun băieți, scorul de la burgerul scump a fost de 90 de lei, trebuie să mai mergem să cumpărăm chifle, că aici n-am găsit și am zis, bă, decât să facem burger scump cu chifle proaste de alea să se fărâmițe pâinea și să fie nașpa, nu facem așa, mergem la un alt magazin, căutăm pâine de acolo. Și burger ieftin a fost 10 lei, două bucăți, deci unul e 5 lei mai ieftin ca la Mac. Hai la mașină, lăsăm astea, gustăm burgerul ieftin și mergem să-l preparăm pe la scump. Am ajuns acasă, avem burger ieftin și curând o să ne apucăm să facem și pe la scump. O să aveți o surpriză la ăla scump, o să vedeți ce și cum. Așa arată, rece mie îmi place mai mult. Am mai mâncat burgerul ăsta rece de câteva ori, dar știți, ne-am spălat pe mâini când am ajuns acasă. Bine, ăla pe care nu cam eu sincer n-aveam ketchup, ăsta e un extra. Bun, punem deliciul, cred că asta e cea mai bună parte ever. Bam. Și cum zice tovarășul nostru, o guriță mică, hai să-i dăm cu o guriță mică. Bă, îmi place, ce să zic, e bun. Am mai mâncat. Nu mănâncă, știu cum e nașpa. Aia e nașpa și ketchup-ul ăla e nașpa. Vrei să puști Alexia? Nu, e ok. Ba, e bun rău. Ia, adevărat, stinge cu niște suc de asta. De cât timp e acolo? E de aseară. Și calci, sculat. Oh. Și trăzvit. Burgerul, sincer, e bun. Aș mai mânca, cum știe, și tovarășul place să mănânc, e păst. Nu mai e pe la medie pe acolo. Hai să mergem să pregătim burgerul scump. Nu știu să fac burgerul. Am pe cineva aici care o să mă ajute. Aici am toate ingredientele. O să vedeți de ce am nevoie și de asta, pentru că teoretic o să upgradăm burgerul ăsta, că n-am găsit pâine. La burgerul ăsta o să luăm chiflele pe tine, nu? Astea le punem momentan aici. Am înțeles că carnea asta e cea mai bună, cu sânge, pe aia sunt astea. Rău. Ce fac prima dată? Spatele acolo. Exact. Nu așa, nu așa. Ba da, ba da, ba da. Nu. De mine. Nu. Mers, țipățitul. Acolo am sus. Așa, bagi acolo. Mărune, ești prost. Știe, mă. Știi că o să facem dezastru în bucătărie. Facem dublu cheeseburger, da? Dar vedem cât de groasă rămâne după. Să știți că m-am spălat pe mâine înainte să fac toată treaba asta, tot e ok. Ba, eu mă tai, mă. Hai, mă, frate. Uite-te la el. Aluneca asta, ce vrei să fac? Așa, așa, cu ce fac cu asta? Am luat lungulețea. E biftec tartar, mănânci așa. Biftec tartar. Bă, păsăm așa, dai drumul la... Pui un pic de ulei. Nu sta pe aia în mână, frate. Nu sta pe aia în mână. Ce fac cu ea? Bă, lași un pic. Mi-ai zis să iau. Oare pe cât, pe ce dreapta să o dau? Pe maxim. Cu maximă? E rău maxim, crede-mă. Da? Pușim pic. Pușim pic. Am nevoie de lăpic. De ulei. Jur că n-am zis să intenționat. Ok. Un pic. Nu, l-ai deschis. Mi-a luat mâna de la carne aia, e rău, crede-mă. Ce înseamnă un pic? Pun în capac și după aia pun tigaie. Dă-te. Și acum tu mi-ai zis să pun piper. Stai. Păi nu, lasă-l să se încingă. Nu, și dă-te. Mamă, bă, dar chiar de nimic nu-s bun, nu? Cum verific uleiul, așa? Nu, da. Ieși, bagă de tigaie și vezi dacă se mișcă bine. Aaaa, mă, dă-i, jur. Zi-mă ce fac acum. Da, pe numărul 1 spui cheapă, vezi? Deci poți să pun, da. Suficient. Mi-a scăpat, jur că mi-a scăpat. Mai bun? Cât mai bun? Nu mie. Mamă, sper să iasă bine vere, că nu mă aștept să iasă cine știe ce carne bună, burger bun de aici. Mamă, iese ulei, iese foc, iese fuc. Oh! Oh my god. Stai, că știu eu ce trebuie făcut, stai. Mă, ne relaxezi, lași. Nu-i apăs.
După asta, bă, dar n-ai zis că întâi trebuie să facem pâinea, să o punem pe tigaie uscată? Până ăsta e cașcavalul ăla pe care știți că nu... Nu prea-mi doream să-l iau, sincer. Și acum ce fac? Oh. Vreau să văd. Nu mirase plăcut. Mamă, mirase... Mirase picioare, vrei să te mint? Puteai rău. Bă, nu pun ăsta pe burgerul ăsta. Să-i burgerul. Da. Pătai pe toată? Să scup degetele. Nu. Gustă. Nu era. Bă, chiar nu era. Aparențele înșală, mă. Au, trecat să-i pe mine. Cunosc cu gorgonzola de asta pe mână. Bă, eu nu sunt un fan înfocat al ierburilor, în general, rucola în mâncare. Când am văzut, mă, voi burger cu rucola? A, o să tai roșiile. Îți dau gorgonzola asta de aici. Băi, fiți atenți. Roșiile se fac în felul următor. Luăm roșia de aici. Pălăm roșia. Așa, mă, asta nu eram sigur dacă o să faci. Cu tăiem muștiucul, că am auzit că nu e bun. Asta nu se mănâncă, copii nu mâncați. Nu știu ce să mai fac. Nu asta, ca asta are muștiucul. Tăiem tot din asta, că e viață ușoară. Bam, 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 bam. Când vreodată făceai tu, mă, burger de ăsta? Ăsta e steak, man. Când mă mai chinui un pic, mă, ce faci? Adevărat e bună brânza asta. Da, e în mănunt. Ia uite, chiar am tăiat felia prost, pe care... Ia vezi, bă, e bună asta? Cum e, mă, șefule? Hai să mă duc și la tigaie. Când pun cașcavalul peste ei? Când pun asta? Când pun cașcavalul peste ei? Deci n-ai zis că trebuie să-i facem plați? Așa mă sună SpongeBob. Păi că SpongeBob! Păi pleacă de aici. Ce vrei? Ce se întâmplă? Pleacă! Du-te, dai că te-am timp cu gorgonzola pe aici. Mama, sărit? Da. Dă-te așa, ne ascundem. Dacă nu ai făcut plac de la început, vărule. E foarte bun, nu mă așteptam să fie așa bun. Mie nu o grăsime, mie este grăsime, dar uite ce mai las. Mamă, ce să-i... Aole! Bă, tu mă omori! Dar tu ne uite ca să facă păpăși. Marș, mă! Stai, găsi ceva să faci. Două cu mine, bine, două cu mine. Oh my God. Mamă! Imaginează-te, dacă aveam o gagică, toate astea nu le făceam eu. Le făcea ea! O, lasă-mă, eu vreau. Doamne, de cât timp aștept momentul ăsta. Mă mai făcea griji pentru mine că am venit la București, n-am ce să mănânc, că nu știu să-l gătesc. Mamă, uite-te la mine! Tot ce știu de la tine. Într-o oarecare măsură că niciodată nu mai mă dat să fac burger. Primul, o să moară bateria la cameră, dar până atunci ne batem cu ăștia. Mă, n-aș fi deloc până în bucătărie la restaurant. Peste tot. Acum facem și asta cu chiflele, le facem bine și după aia asamblăm burgerul. Totul a fost făcut așa pe grabă, prietenii mei au plecat și m-au lăsat doar pe mine să asamblez tot burgerul. Am notat aici cum o să trească să fac tot burgerul și am toate ingredientele de care am nevoie. Sper doar că nu se arăți carnea. Și hai să începem. Ok, știu că trebuie să încep cu asta. Mamă, încă e cald, perfect. Intrăm repede în nouă și avem chiflă. Acum trebuie să punem sos mult și avem sos de burger, ketchup și maioneză. Știu că nu o să trească să pun foarte mult, dar o să pun multicel. Cred că asta înseamnă mult. Punem și ketchup, stați așa că trebuie să mă uit peste cameră că dacă scapă mult de ăsta e rău. Cu maioneza asta chiar am o frică pentru că l-am scăpat și îi iese capacul, efectiv nu stă capacul. Dacă scap multă de asta, chiar e rău. Scăpat mult pe lângă. Mie în viața asta mi-a plăcut să mă chinui, mereu. Și nu cred că a fost cea mai bună idee să o las pe șervețel, că cred că o să se ia cu tot cu șervețel. Sper să nu. Aoleu, să luau cu șervețel, nu vine să cred. Ia uite, vede, și acum trebuie să stau să iau tot șervețelul ăsta de pe el, nu vine să cred. Acum trebuie să punem cărnița, trebuie să pun rucola. Bă, de asta nu pun multă că nu-s fan. Vezi că arată bine, să vă arăt imediat. Apa caramelizată, asta știu că pot să pun multă. Ok, după ce apa caramelizată trebuie să pun o felie de roșie. Bă, dar n-are sens, vede, brânza asta trebuie să fie peste carne ca să se topească. Nu așa erau instrucțiunile. Acum trebuie să iau a doua felie de carne, iar trebuie să mă chinui să o... Oh, bă, nu, uite, de asta nu s-a lipit șervețelul, bine. Bă, vede, cât a burgerul. Bă, a căzut. Aoleu, și acum trebuie să-l asamblez iar. Roșie, așa. Ok, ce trebuie să mai pun? Trebuie să mai pun bacon de ăsta, sos și capac. Și am terminat. Băi, vere, deci de n-a picat burgerul ăsta de 200 de ori să-mi zici mie că sunt magician. Iar trebuie să-l asamblez. Nu te dai la o parte. Punem brânzica asta care s-a topit și punem capacul și voilà. Ăsta este burgerul. Bă, sincer arată bine. Hai să-l și apăsăm să vedem cât de juicy e. Da, e juicy acolo mai mult la funcă, acolo e mult sos. Am să vă mai arăt o dată burgerul. Ăsta este, sper că se vede pe cameră. Bă, dacă aș merge la un restaurant și știu că mâncarea gen ar fi fresh, aș mânca burgerul ăsta. Hai să-l tăiem și în jumate, să vedem cum arată. Bun, și momentul adevărului, nu se taie. Bă, de aveam și o chiflă de aia bună de burger. Bă, dar ce se taie vrea așa greu în el? Gata. Sunteți pregătiți, băieți și fete? 3, 2, 1. Nu știu dacă e făcut. Așa arată și înăuntru. Ok, hai să gustăm. Chiar sper să fie bun, sincer.
Băie bunicel, nu cred că puteți să vă dați seama după fața mea, pentru că ceva e un pic sărat și tind să cred că carnea e un pic sărată. De el așa ca gust, overall, e bun. Nu știu dacă l-ați mai face încă o dată acasă, pentru că sandwich-ul ăsta a fost 90 de lei. De 90 de lei dacă îți faci mâncare acasă, să faci multă și probabil și mai bună. Sau ai, nu știu, o masă bună în oraș. Mă veream sos pe mâini. Eu nu știam ce trebuie să fac, dar mă rog, până în final 100% mă descurcam și fără ajutor. Dar nu vreau să bag eu mâna în foc să zic că mă descurcam eu 100% să-l fac să iasă exact așa cum a ieșit. Notă, băi, dau un 8. Aș mai mânca, dar nu dacă l-aș face eu. Dacă mi l-ar face altcineva, da, cu cea mai mare plăcere, dar dacă l-aș face eu, nu. Nu-mi place să stau în bucătărie și din câte ați văzut și voi, nu mă pricep foarte bine. Dacă vreți să mai facem clipuri din astea cu mâncare, neapărat abonați-vă canalului, aș aprecia enorm de mult dacă ați apăsat și butonul de like, pentru că așa îmi dau seama dacă vă place seria. Follow pe Instagram, pentru că acolo vedeți mai multe chestii din viața mea care nu apar pe YouTube și bineînțeles follow și pe TikTok dacă vreți. Hai, mă, să mai dăm cu încă o guriță de burger de ăsta. Money line, I'm a runner.